Asta sunt cuvinte pentru voi. Slăvit să fie El, ceea ce este Tatăl. În mâna sa tu ești, lucrarea imor visată. Și de acum încolo te străduiește tare să stai mereu atent ce-ți va ieși în cale. El te iubește mult, e scris și în Scriptură. Tu cinste să-i faci, să fii ființă bună. Mereu în încercare îți va întinde brațul, iubirea lui cea sfântă îți va ocroti pasul. El, Domnul, e cu noi, cu toți, cu fiecare. Slăviți iau său nume, voi oameni și popoare. Nu este al Dumnezeu peste întreg pământul să poată controla și apa, chiar și vântul. Chiar omul rău de încearcă ziua ați o strica, șoptește la ureche, el și pe dinte vrea. Ce aștepți, suflete oare, Domnul să-ți dea acum avere, bogăție, ce se vor face scrum? Aici este iubirea de toți, de mult visată, prin harul său ce sfânt, la toți acordată. De vrei și tu, prieten, să-i simți iubirea sfântă, spune-i păcatul tot, în mare l-aruncă, și spune-i lui, doar lui, toate ce te apasă, tristețea, asuprirea, necazul, tânguirea. El a venit pe lume, aici, să se jertfească, ca noi cu toți cândva să-i fim a lui mireasă. Ce mai contează acum avere, bogății, cu Domnul acolo acasă? Vreau și tu ca să fii. Ascultă-mă acum, te rog, te pregătește. În dragostea sa mare, El încă te primește. Domnul e mereu cu tine, El nu te va lăsa. De ploaie sau furtună, este de partea ta. Amin.